A început ca să existe o comunicare și o colaborare în primărie, între serviciile din subordinea Consiliului Local și primărie, pentru că înainte n-a prea existat. Referitor la Deva și la Deveni, este că am început să dăm viață Devei, adică nu se mai țin spectacole, evenimente deosebite în parcarea de la nu știu ce hipermarket, la ieșirea sau intrările într-un oraș. Sunt în centrul Devei, sunt concerte apreciate de cetățeni, sunt câteva evenimente deosebite cu zilele Devei pe care nu le-am pus neapărat că este ziua primarului sau viceprimarului, sunt stabilite această zi de către istorici. S-au făcut câteva lucrări care s-au finalizat în mandatul meu, cum sunt aceste locuri de joacă pentru copii. De foarte mulți am fost criticat, dar sunt și apreciate aceste locuri de joacă pentru că sunt apreciate în primul rând de copii, de bunici, de părinți. Cea mai mare dezamăgire a mea este că cu toate elementele juridice, cu susținerea Consiliului Local, cărora le mulțumesc pentru toate proiectele pe care le-am propus și m-au susținut, a fost și această hotărâre de Consiliul Local, chiar în primul an în care noi am redus taxele și impozitele pentru firmele care ar vrea să investească în municipiul Deva, indiferent de cele autohtone sau străine sau mixte. Din păcate nu au prea venit. Nu știu, poate și din cauza terenurilor care au fost vândute, concesionate, date. Nu știu dacă a fost o politică a unui partid înainte de a veni eu la primăria Deva, dar politica unui om care a fost de 16 ani primar e clar. Nu cred că trebuie să dăm totul și să nu ne menținem o anumite suprafețe de teren strategice, tocmai pentru a face un parc industrial, pentru a oferi o facilitate de închiriere cu un buget mic unor firme care vor să investească producție, nu comerț, în municipiul Deva. Deci asta ar fi cea mai mare supărare a mea și dezamăgire. Da, am făcut alegerea corectă și dumneavoastră, cei din presă, știți foarte bine și vreau să explic tuturor cetățenilor Devei. În primul și în primul rând, am făcut acest pas pentru că așa am simțit eu. Și aduceți-vă aminte când, într-o dimineață, am anunțat presa și am făcut o conferință de presă am declarat susținerea pentru domnul Klaus Iohannis la președinția României. Apoi a fost pasul 2, când m-am înscris în PNL, pentru că dacă tot am ajuns acolo unde eu am declarat susținerea către Klaus Iohannis, trebuia să mă și scriu în PNL, dar ca oamenii să înțeleagă, în primul și în primul rând de a fi om politic, sunt administratorul acestui oraș, eu am nevoie de o susținere în Consiliul Local și n-are rost să mint sau să fiu ipocrit să nu spun că așa este. Totdeauna eu am fost omul, când am intrat și în PUR și PC și am avut funcții de subprefect, de vicepreședinte Consiliului Județean, am fost un om care cred în liberalism, nu numai prin declarații, că eu sunt liberal. Bun, ce înseamnă să fii liberal? Trebuie să fii în gândire, în fapte. Și PUR, atunci când am intrat, era un partid social-liberal. Deci nu-mi doresc funcții, pentru că le-am avut. Eu îmi doresc să încheg o echipă la Deva, să funcționeze, să susțin oameni care pot să ridice Partidul Național Liberal în perioada următoare, să nu ne lăsăm copleșiți de ură, de diversiuni și nu din afară, pentru că nici alte partide din zona noastră nu sunt extraordinar de puternice. Noi trebuie să găsim acei oameni care să nu fie înconjurați de grupuri de interese, să-i susținem, că ne plac, că nu ne plac, dar când ieșim din locul unde stabilim acest lucru,
să-i susținem, să-i sprijinim ca această echipă liberală să demonstreze că Partidul Național Liberal în Deva, în județul Hunedoara, n-a murit, nu va muri, chiar se întărește și vom avea rezultatele pe care le dorim la alegerile locale din 2016. Eu cred că niciodată nu voi obține nota 10, pentru că sunt un tip care îmi doresc tot mai mult, deci am un target destul de ridicat. Dar să vă răspund la întrebare, undeva pe scara de la 1 la 10, eu cred că sunt în jurul cifrei 7. Acolo mă consider, poate până la sfârșitul mandatului meu, voi ajunge undeva în jur de 8, 8 și ceva, 9, dar, sincer, eu mă regăsesc în jurul notei 7 sau cifrei 7. Toți avem păcatele noastre, toți avem realizările noastre, nu suntem unii mai frumoși sau mai deștepți decât ceilalți sau din alte partide, nu. Trebuie să facem în așa fel încât valoarea să iasă la suprafață și să nu uitați cea cu oglinda, cum o fac eu dimineața. Ca fiecare dintre noi să uităm în oglindă dimineața când ne bărbierim și să încercăm să facem lucrurile bune sau să ne le corectăm pe cele pe care le-am făcut rău în trecut. În sfârșit, le doresc tuturor devenilor, oamenilor cu care am colaborat, cu care n-am colaborat. Ușa la primărie este deschisă, îi ascult pe toți. Le doresc să le dea Dumnezeu multă sănătate și înțelepciune, pentru că toți, inclusiv eu, toți devenii avem nevoie de acest lucru. La mulți ani!